Salutare prieteni, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Azi suntem cu Rareș, cu Patrick. Salut. Și cu Gabriela. Bună! Da, știu că nu mai ați văzut pe videoclipurile mele, dar n-am ce să facem. Ei sunt noi, noi. Bun. Andrei, câte like-uri se strânge la videoclipul ăsta? Nu știu, 20 de like-uri. 20? Dacă acest videoclip strânge 4500 de like-uri, îmi bag capul de 10 ori în wc-ul. Eu bag capul de 300. Da, niciodată. Da, deci acest videoclip la căleșin de râs. Și vă mulțumesc. Atâtea like-uri cât am zis eu. Și vă mulțumesc pentru... Auzi, poți să dau televizorul să se audă? Nu. Cam televizorul e la 0. Nu poți. Și vă mulțumesc pentru cei 97 de abonați. Vă mulțumesc. Stați un pic că revenim. Bun, prieteni, am revenit. Am avut o problemă cu apelurile. Ne-a sunat cineva. Cineva a mâncat tortul. Bă, Andrei, am băgat la doamna pui la frigider. Patrick. Avem la de frigider, de când m-am văzut-o, bă. Mi-am văzut de mult timp. Bă, da, vorbiți și voi pe rând ca să vă audă. Bă, frate, bă, dar cine a mâncat toată mâncarea? Eu. Patrick. Păi de ce? Că mi-era foame. Bă, vere! Cum te-o bără? A toată bără, tot ecranul. Uitați-vă ce a zis Cracky. A respawnat butoane. Bravo, Patrick. E Gita mai pro player-ul. Ai murit în prima zi, Patrick. Bravo, Patrick. Bravo, din prima zi a murit Patrick. Bravo, omule, ai murit. Aici unde sunt eu, aici. Băga mea și... Da. Bă, că îl banează pe ăsta. Acum chiar să n-am vrut să-mi jurăm. Bă, nu mai jura, bă, că îl banează. Abonații mei nu prea știu în jocuri. Cred. Pe serverul meu. Ce? Pe serverul meu. Da, dar nu jura că îl banează pe ăsta. Pe YouTube n-am vrut să-mi jurăm, așa că, dragi abonați, ce auziți în acest episod, sper să vă placă. O să stăm ceva pe ăsta. Dacă părinții voi îngăduiți, bă, unde aveți atâtea lemne? Și în primul rând, cred că o să fac și un live pe Stila Brainrot. Mersi. Cred că o să fac și un live. Aveți atâtea lemne. 700 de lemne, prea puține. Să vedem, să facem și noi paturi. Rareș, vezi că Patrick mănâncă iar mâncarea. Așa. Mă, Patrick, nu mai mânca mâncarea. Bun. Am luat așa. Că te dăm afară. Luăm paturile, supa. Gata, am rezolvat. Bun. La antrenă. Aveți grijă, ți-a... Adminex. Admin Sacadic. Doamne, ce... Și ca mine Adminex. S-au vorbit. Te orbit? Auzi, o să fac fermă, doctor. O să fac fermă, doctor. Iată aici. Bă, dar lăsați-mă, bă, că fac fermă, doctor, tu. Pun aici baloanele. Nu înjura! Scuze. Decapition. Ai zis să nu știu și alte ce înjură. Ce? N-am zis înjurătură. Ai zis să nu înjur și Te-am zis, am zis handicapation, nu știi ce ăla? Handicapation. Uite ce pot. Bă, auziți, dacă sunteți copii așa, să nu zici așa, să nu faceți așa ceva. Bă, am dat foc la ipuri. Ce ne-a dat? Bă, eu pot să dau foc la ipuri. Să nu ziceți ce zicem noi. Bune, am planat-o, deci am planat 20 de de-astea, am planat, cum zice mă, plantat. Am plantat 20 de de-alea. Ce pică de trucufăr? Cine vrea până aici? Eu, nu. Jordi! Dă drumul la knife. Bravo. La kunai și cam de knife. Dacă îmi pică drujba din prima, sunt regele.
Mie mi-a picat dușman. Tu paia ești regele meu. Mie mi-a picat dușman. Drujba din prima! Cum, doamne, arți, mi-a picat, mă. Ia, că acum a picat și mie drujban. 3, 2, 1, diamant! Wow. Bă, ăsta, Patrick, dă și mie drujba, ca să nu mai apară toporul ăla. Stai așa. Oldex. De ce vrei să nu-ți mai apară toporul? Că n-am nevoie de el și o să-mi pice strong. Dăm și mie puțin. Ei, Bă, deci mi-a picat de 2 ori cu noi. Cine vrea admin sac? gata, nu mai... Eu. Cine... Unde ești? Am 200 de cu noi. Am zis eu. Păi da, dar unde ești? Sunt aici, la foc. Mi-a picat, pam, mă, frate. Mersi. Mă, cine a pus așa? Cine vrea lanternoi? Mă, Sami Handicapation. Sami Handicapation. Admin? Sac? Am găsit o drujbă. Mi-a picat drujbă. Cine vrea admin lanternă? Nu vreau. Eu. Admin flashline, eu nu vreau. Admin flash. Admin Facebook. Ce flash, med, bă, că adică ai bani mulți. Nu vorbim între noi. Vezi să nu... Vorbesc cu limba de ce ne vorbim? Auziți, cine știe română, cine știe franță, să zică A. Franză? Ce aia, mă, franză? Franzelă, mă. Asasin. Cappuccino asasino, mă. Ne-a dat ca casino. Ne-a dat ca casino. Bă, ne-a dat clasa ca casino. Cea mai tare ca casino din lume. Hai după că... Hai, bă, că cât se lua de copil. Auziți, oameni buni, ce e asta de-am luat eu acum? Oh my god, câte knifuri. Kunai. O, katana. Oh, am 2 dale. Bă, cum să folosești asta, Rareș? Salut! Asta nu te să folosești. Te să băi la crafting. Salut! La crafting, ok. Mamă, toate faptele, toate cioburile, 24 de cioburi. Aulilelele, vezi să nu-ți trag una fix în capul ăla. Uai! Bă, ai zis să nu-i trag, iau de ce? Tu-ți lupul. Aha, karma, tezaur. Ți-am făcut karma, tezaur, lupule. Vedeți că este 700 de lupi aici. Ce era tirezaur? Nu știu ce era tirezaur. Chilizaur. Chinozaur. Veniți după mine. Veniți după mine. Ce copil, mă, că copilul e mort. A, era... Cine a murit pe șmecher? Adică eu am murit, regele. Hai, mai dăm revive. Am 2 cunai. Ce tare. Eu am 800 de cunaiuri. Am 800 de cunaiuri. Eu am 700. Eu am 2 cunaiuri. Ce tare. Eu am 800 de cunaiuri. Voi câte aveți? Eu am 1 milion de milioane. Eu am 700 fix. Sigur. Da. Da, dați... S-a terminat Samina Viusul, Samina nu mai spawnează nimic, gata. Da, dați-mi revive. Te dăm revive. N-am bandaj. De Dumnezeu, atunci stau. Da, aceasta nu spune că eu sunt slab. Cine a murit? Andrei. Eu, Andrei 2010. Admin. Andrei Chiriuță. Mama, am zis o jurătură ca... Bă, am zis o jurătură ca prostul. Am înțeles așa. Stați un pic, apun puțin pe pauză. Gata, am revenit. Cum am repornit deja? Că nu, că era pe pauză, că și ce că na. Aia v-ați spus. Ce să mâncăm? Cereale. Cerească. Cereale. Cine tot spune?
What the fuck? Deci un creion aici. Adică? Am găsit un creion. Unde? Adu-l la bază. Auzi, adu-l la bază. Să văd ce creion. Am găsit un creion, mă. Ia adu-l, mă. Hai, tu să vedem ce să mă. Unde e creionul? Unde e ăsta sunt? Și am adus și unul pregătit. Da, unde e creionul? Scrie acolo. Mă, ăsta nu-i creion, mă, e fruier. Era zice, mă. Fluier. Cum ai spus, buba, tu ai spus fruier? Se zice fluier. Uitați, bă! Ce avem aici în bază? În bală? Assassino cappuccino lini. Și îl băgăm la foc. Cum îi dăm babrei la foc? Eu mă duc la următorul copil. Pe unde e al doilea? Unde e al doilea? Auziți, eu după aia... El a salvat pe al doilea. Eu după aia când au o grămadă... Eu mă duc la al treilea. El a salvat pe al doilea, bă. El a salvat pe primul, după aia acum la al treilea îl salvez. Am revenit. Am revemurat. Baba a găsit peștere, am găsit bundă. Am găsit peștera unde este bundă. Bă, rare, și-ai uitat. Uitat. Bă, știi că să-l postez, da? Adică eu nu glumesc, eu chiar îl postez orice se întâmplă în videoclip. Auziți, bravo mie, iau sac de mii, nu-mi trebuie. Auziți, copii, să nu repetați ce zicem noi la părinți, că o să aveți o bătaie de hailă. Nu muri, drăguțe. Am găsit al treilea copil. Cunai? O să fie... Da, cu cunai? 250 de ce? Liars. Bă, la ce s-a referit? Cu farmitic. Cu farmic, fii atent că dă cu farmitic. Eu nu știu engleză, știu așa mai. Am găsit ormul mâncății. 250 de diamante. Bă, de ce am găsit? Bă, la ce s-a referit creatorul de OG și 250? Dă ceva OG. Da, o să știe. Bă, cunai. Dă 250. Bă, rare! Scuze-mă, dar bune. Griji după mine, vine ursul griji. Bă, dragi abonați, sper să fac și eu 100 de abonați. Adminex, l-avea și să dea Adminex. N-a dat Adminex? Nu, o să le dea, dar fiți atenți în spatele vostru, că nu se știe când se respawnează. Dacă pune lag mare... A venit un lup. Lupu. Bă, deci eu am și uitat anterior. Nici n-aud râbă. N-ai ce să faci. Bă, dar cine e afară? Eu nu. Gabriel. Gabriel. De ce? Uite cu Am întrebat. Oh my god! Bă, mi-a dat arma pe arma ta am și eu. Nici n-am nevoie de ea. Da, ce văd, da. Mamă! Otto! Mamă! Am luat ursul. L-am furat. Am furat ursul, uite ursul. Și se aruncăm în apă. Se aruncăm în lavă. Nu cred că... N-avem lavă, n-avem. Bă, ce are, mă, nu mai se mișcă ursul. Doamne, a bubuit ursul, a făcut... Te-a murit ursul, băi. De-aia nu se mai mișcă. Dar e prea greu. Ia uita și arma. Pe aia o aveam și eu de la câteva săptămâni. Stai așa că trebuie să dau reload. Vezi că o să dea Adminex. Fiți pregătiți. Sunt pregătit. Nu da cu lanterna în ochi. Bă, dacă dracul de sus mi-am arăt Ați văzut ce am? animalele.
Uite ursul, vedeți ursul? A murit. A murit Rareș. Doamne. E a meu. Bă, cine e Saban? Ce domn? Nu? N-ai? Mamă, ce mă dau două catane și le-am dat niște catane și le-am lăsat handicapat pe zona. Doamne, am speriat rău de tot. Bă, dar vezi că se face automat supele. Dar cum puneți, bă, numele cât e? Bă, eu fac... Păi apăsă pe aici. Bă, eu vreau să fac automat. Acolo jos, unde scrie nu știu ce. Mai le trebuie ultimul copil. Băieți, să veniți cu mine la ultimul Unde copil. scrie rename. Bă, trebuie să fac automat. Aveți 1000 de lemne, pe bune? Nu, de ce? Da. Da. Băieți, cine vine cu mine la ultimul copil? O să cred că facem 3000 de zile. Nu, bă, că 3000 durează 30 de ore. Bă, ce dacă stăm 300 de miliarde de ore? Da, cine n-a stat? Adică na, eu stau multe ore. Ce? Mamă, câte capcane. What? Avem la capcane? Vedem. Avem la capcane prea multe capcane, nu am unde să le pun. Aha. Ne-a dat până 30 de capcane, ne-a dat 30 de capcane. Gata, am mâncat și eu ca să mă fac și eu bine. Mamă, Dita. Ne-a dat unică. Mamă, ia. Mamă, ce sărgea. Stai că pentru... Da, la... Da, unică, să stai cu mai stai așa în cur, da? Gabi, vine să vezi ce nu mi-am pus la animăluțul meu. Hai. Gabi. A, băieți, veniți repede. Băieți, veniți repede, că sunt mort. Vino! Ce n-am zis? Vino, Gabi! Acum asta un pic. Ia vișeam eu pe pat. Ia vișeam eu aici. Așa-i. Bă! Auzi? Bine! Andrei, o să vin cu tine la copilul unde ești. Mă aștept și pe mine că... What? Sunt deja la urs. Capcană de Halloween. Patrick, vină un pic. Fii atent. Ia vezi ce e asta. Ce e asta? Vezi că a venit traderul. Dă-te Patrick. Dă-te Patrick, aoleu. Să știți că a venit traderul. Nu mă interesează. Aoleu. M-am făcut zână. Bine, sunt trader. Hai să mă fac ce să-mi fac. Da, Bine băieți. pe aici să ne băgăm. Auzi? Gabi. Tareș. Uite-te la mine. Eu, uite-te la mine. Eu, uite-te la mine. Uite-te la mine. Să știți că acum sunt la baie. Ok? Wow! Ia și aici. Bă, cine a făcut asta? Întrebare. Bă. Eu am făcut-o. Ce-am făcut, mă? Bă, da, iar îmi doar What minse. the fuck, dar câte minsan ne mai dăm, mă? Băieți, să știți că vin spre voi. A, da? Las că am eu o micul alta secretă. Deci eu am unul. Branșe la pama. Ce e asta, bă? Nu știe pluș. E Dita mai pluș. Mă întreb cum am căpul în sacul meu. Ce ai zis? Bă, ai înjurat? Perete, mă. Mă întreb cum am că... Bă, dar ce mă sperie când am apărut. Băieți, vedeți că o să mor. Băieți, vedeți că o să mor. Băieți, vedeți că mor. Ajută.
toți-mă! Ajutați! Ajutați-mă! Vedeți că mor! Ajutați-mă! Ajutor! Că e capra pe mine. Am venit-o. Ei, n-avem bandaje. Și nu-mi Ei, pas. n-avem bandaje. Aveți bandaje? Nu. Aveți bandaje? Wow. Avem un bâr patapim. Bâr patapim. Ia-ne papel ochelă de zi. Eu o să mor. Eu o să mor dacă m-am atinge capra asta odată. A murit. Știi, ok. A murit. Mai apuce și mor. Mai apuce și sunt mort. Dacă o zic... Uitați câte viață mai am, veniți la mine, ia uite. Bă, am nevoie. Mama, de unde ești, mă? Andrei, dacă vezi ce am găsit aici. Unde? Vedeți-vă. Mă duc să mănânc, că mor. Mâncare, unde-i mâncare? Unde-i mâncare? Așa nu. Muriam, era Iura Handley. Doamne, stați un pic. Deci Gabi Pop. Gabi. Ce să auzi, mă? Pește. Pește. Ce cu peștele? Adică Așa zice Gabi. zice dacă mănânc. Mi-a picat și Al patrulea copil. Gata, mă, haideți să facem bază, ne apucăm de bază. Bă, ce am eu aici? Ne apucăm de bază. Bagă-le, mă. Gabi, Bagă. încearcă să mă lovești. Nu pot. Ia-te-l pe meu, ce fel de îmbrăcat. Eu? Am zis că să schiți telefonul, bro. Tu să morți. Nu înjura! Am zis Patrick. Bă, vede, Patrick. Filmezi viața. Unde e ăla, mă? Bun, dragi abonați, să știi că mai sunt foarte un pic. Până de dat mine. Trebuie să mănânc. Vă place de câinile meu? Nu. Da. Nu. Ai, așa. Bă, băgați toate astea la crafting, că eu vreau să-mi fac glase de pap. Că vreau să mă duc să sală. Bă, da. Nu dispare bucățile din mână. Bă, da, vezi că avem o vie de... Să toți copiii. Băi, să salvăm toți copiii, că deci asta facem, mă duc să salvez toți copiii. Pe gata, măi, toți salvați. Sunteți chiori? Lasă-le Andrei să te mai speriat și am zis că e traderul. Traderul. Ce vrei? Ia vine puțin. Eu am unul din 469 de frate. Bă, ne-a dat coasă. Mama, la ce dezordine e aici? Știu, trebuie să strângem. Ce e asta? E a mea? Nu, cum e a mea. Ai luat-o tu. Da, mă de Adminex, că vreau Adminex. What the fuck? Ultist gem. Ce? Ultist? Adică gemuri de cultist. What the... Lăsați-mă pe mine, că le mână. Băiețele. What the hell? Bă, ne-am luat bine asta, bă. Pe dacă nu mai avem ce o să... Bă, întâmplă, măi? Diamantele, bă. Bă, te-ai apucat de bază? Bă, vine diamantele. L-ați apucat de bază? Da, sigur. Dar nu vezi cum arată baza, adică e... bă, putem să distrugem și capcanele. Ce tare! Bă, vere, bă. Băgați-vă la furaș, băgați. Fac 300 de diamante. Fii că fac 300 de diamante. Eu să fac 801. Ai 800. Eu aș vrea să fac 3000. Dar dură asta 3 ani. 30 de ani cam. Diamante! Toate diamantele! Încă un diamant am nevoie. Nu mai trebuie încă 26. Bun. 801. Dragi abonați, stați mă un pic, băieți și fete, stați un pic.
Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați și voi like și subscribe. Ce? Și cred că ne vedem la următorul videoclip. Hai! Pa, pa! Pa, pa! Pa! Like și subscribe! Stați un pic. Și cine vrea să ne aibă la ad pe toți 4, ne cheamă așa. Uitați aici numele noastre. Deci, stai că vă zic numele meu. Pe Pe mine o cheamă Rareș, bară jos, bossul 1, 2, 3, 4. Uite, așa e. Al lui Rareș ăla. Se cheamă Ale 89K61. Așa îl cheamă. Așa o cheamă. Pe Și mine mă cheamă S-P-I-D-E-R-R-R 1, 2, 3, 4, 5. Cine vrea să mă Spiderman, caute, nu și celălalt, mă duc Spiderman. Ce vrea și gata. Eu am împărat așa, eu am împărat cu negru, tricou cu Rivals, nici pantaloni cu nici floricele albe, pantaloni negri și aici jos cu alb și un tricou de Rivals cu ale Lively. Bine, gata. Și ne arată în sfârșit Arminex după 15 miliarde de ani. Hai, ne vedem la următorul episod. Pa, pa!